Acesta este volumul de versuri, Image Evanui, semnat de poetul Florin Avram. E un volum de sinteză care reflectă, dacă vreți, orizontul de așteptare al celui care are tangență cu lirica românească și nu numai, cu lirica europeană și care înțelege această metamorfoză a sufletului pe care poetul o transcende în paginile cărții sale. Ce e însă interesant de remarcat? Florin Avram este român, Florin Avram este profesor de limba și literatura franceză. Îmi place să subliniez literatura, literatura română, literatura franceză, literatura germană, literatura engleză. Nu simplu profesor de limbi. Este impropriu și, după părerea mea, o lipsă de politețe dacă face așa ceva. În același timp însă, Florin Avram este poetul de expresie franceză, este, din câte știu eu, unicul caz. Cel puțin în zona noastră, sigur nu mă înșel. Adică, creația lirică este o explozie în limba franceză. Creația lirică este direct în limba franceză gândită, simțită și exprimată. Așa este, Florine, dragă. Dialogul nostru este un dialog sincer. Te rog. Te rog chiar să vorbești un pic mai tare să se audă. Da, cred că ai avut dreptate în chestia asta. Am scris în franțuzește nu din snobism, prima dată, încă din liceu, ca un exercițiu pur al limbii franceze. Bineînțeles, primele poezii sunt minore, dar contează exercițiu. Până când am evoluat, da, și am reușit totuși să public al treilea volum, primul, L'Avenir Violet, a fost publicat în Franța, într-o localitate lângă Besançon, mi l-au publicat ei. Al doilea, în 2007, Poeme, la editura Accent din Cluj. Și ultimul, Image Evanui, adică imagini spulberate. Le-am publicat anul acesta la editura Carmides din Bistriță. Întrebarea mea este aceeași. Mesajul poetic pus în limba franceză, da, din punctul de vedere al creatorului, al artistului, te satisface mai mult decât dacă este, ar fi în limba română? Pentru că stăpânești la fel de bine, fără discuții limbile. După mine, asta e. Cred că mesajul, în ceea ce mă privește, construcția poetică, la mine e mai bună în franțuzește decât în franceză. Și deci, din cauza asta, de la bun început, ai recurs la limba franceză. Da. Repet, la început, încă din liceu, și bineînțeles, am scris mult și în facultate, și am avut, bine, profesorii de odinioară, care toți erau niște somități, la noi, la Facultatea de Litere din Cluj, am făcut chiar multe serate de poezii franceze, chiar acolo, la Facultatea de Litere din Cluj, de pe strada Horea, unde e totuși acum. Și deci, am, zic eu, destul de multă experiență în acest domeniu.